Bine ați venit, dragi persoane din Zodia Balanță, fie că aveți acest semn zodiacal, ascendentul sau semnul lunii, nodul nord, nodul sud în balanță, ori vă interesează o persoană, bărbat sau femeie din balanță. Da, eu voi face o etalare specială și va fi valabilă începând din această zi până în maxim o lună de zile. În primul rând am să aprind o lumânare cu gândul, da, pentru sănătatea voastră, pentru împlinirea dorințelor, pentru ca tot ceea ce vă propuneți să-și găsească o rezolvare, să aveți această împlinire, da, pentru împăcări, pentru regăsiri, pentru succese de orice fel. Am să folosesc în etalarea mea pachetul de tarot, Loka se numește. Din tarotul Osho Zen voi cere clarificările. De asemenea, am mai pregătit îngerii romantici pentru a vedea energia voastră, a persoanei dragi și a relației dintre voi și, nu în ultimul rând, cardul de protecție, să vedem darul unuia din cei 12 arhangheli. Pentru voi, așadar, hai să începem, da? Voi face această etalare. Aș vrea să folosesc cărțile de tarot care ies singure din pachet. Sper să aveți și voi răbdare. Vor fi mesajele pe care acest tarot Loka dorește să ni le ofere. Văd aici un cavaler de foc. Poate o persoană din berbec leu săgetător, care pe voi vă preocupă, sau este chiar energia voastră debordantă. Acest cavaler, să știți, de foc este ușor nestatornic. Poate că veți fi în următoarea perioadă pe oricare dintre planuri. Puteți să vă gândiți voi la un plan anume sau luăm per general. Puteți fi schimbători, puteți fi nestatornici, puteți să vă răzgândiți. Clarificarea ține de un nou început pe care voi vi-l doriți. Ori personal relațional, ori profesional, financiar sau legat de sănătate, de planul vostru sufletesc. Poate să fie preocuparea pentru o naștere, pentru o renaștere, pentru o relație pasională, un proiect la serviciu. Da, sunt multe variante, dar văd energii de foc, berbec, leu, săgetător, cum vă spuneam. Vom cere cărților în continuare încă 8, da, 8 lamele care să vorbească despre ce știți, despre ce nu știți, despre trecut, despre viitor, despre felul în care voi vă simțiți și vă văd ceilalți sau reacția lor la acest comportament. Totodată, ce speranțe și temeri aveți, respectiv, care ar fi destinația dacă mergeți pe acest drum. Hai să vedem. Așa cum spuneam, prefer să aleg doar cărțile care cad și să nu mai fac eu extragerea. Ele se așează aici în povestea lor, în mesajele pe care vor să vi le transmită. Totodată vă puteți și dumneavoastră gândi la un subiect care vă preocupă, da? Un caz anume sau un plan anume, ori pur și simplu să lăsați curiozitatea, da? Să vă, nu știu, să recepționați mesajele pe care acest pachet de tarot dorește să vi le ofere. Iată, încep cărțile să se pregătească. Da, scuze pentru întârziere. Marea preoteasă, ceea ce știți este că vă ascultați intuiția, poate vă preocupă o persoană din Zodia Rac care vă ajută sau este într-o relație cu voi. Vă folosiți o expertiză în ceva, de asemenea sunteți mai atenți la ceea ce spun ceilalți, sunteți mai atenți să aflați anumite secrete, să le păstrați. Pentru că informația reprezintă până la urmă un succes. Ceea ce nu știți este că se transformă ceva. Anumite capitole se pot încheia și altele se pot, pot demara alte proiecte.
Poate că nu știți de ajutorul unei persoane în zodia Scorpion care să vină cu o anumită schimbare, cu o anumită propunere în transformarea voastră. Trecutul ține de o temperanță, poate și de cineva din zodia Săgetător, mai ales că avem semnele de foc. Temperanța vorbește și de un echilibru în care vă simțiți, dorința aceasta de a fi cât mai temperați cu putință. Iar valetul de spade mi-arată pentru viitor curiozitatea voastră de a afla cât mai multe informații. Veți fi ca mici spioni în aflarea unor secrete, a unor situația, unor informații care să vă fie utile. Sunteți foarte iuți, așa, în idei, sunteți foarte creativi, dar și scoditori, aș spune eu, totodată. Văd interacțiuni cu geme în balanță vărsător. Hai să vedem, dragii mei, în continuare, ce anume ne spun cărțile. Aș avea nevoie, da, să știm cum vă simțiți voi, cum vă percep ceilalți, care este punctul lor de vedere, care sunt speranțele sau temerile, respectiv destinația, dacă veți merge pe acest drum. Eu voi continua să amestec aceste cărți. Contează foarte mult deciziile pe care le luați, liberul arbitru. Aceste cărți nu oferă decât niște predispoziții, dar decizia, hotărârea voastră de a merge, de a face un demers sau altul, de a schimba ceva, dar este o schimbare de care voi nu știți. Poate că este necesară și, într-un fel sau altul, dacă nu intervine din partea voastră, poate să fie oarecum indusă. Iată luna. Luna este cartea care vă descrie pe voi. Aveți câteva temeri sau conflicte interioare, dar cred că vă ajută cineva din rac Scorpion Pești sau în legătură cu această persoană. Foarte frumos! Hai totuși să vedem în continuare cum vă văd ceilalți sau care este atitudinea lor vis-a-vis de comportamentul dumneavoastră. Tot așa vom ruga acest pachet să ne ofere informațiile care să vă fie oarecum utile, dar să cadă sau să se întoarcă cât de cât. Păi văd așa, văd că ceilalți sunt în poziția patrului de bâte. Ceilalți fie vă văd destul de familiști, de domestici, de orientați spre o casă, interesul pentru o casă, pentru o cazare, o vacanță, pentru o căsătorie, pentru așezarea la casa voastră. Dar este o decizie aici spre stabilitate, spre o relație cu cineva din berbec leu săgetător. Speranța sau temerile voastre țin de acest trei de spade. Treiul acesta de spade jucăuș spune că voi alegeți parcă pe bază rațională și veți lăsa emoționalul pe un plan secund. Sau cu treiul de spade aveți grijă, dragii mei, la o relație trio. Sau putem să vorbim despre o ușoară convalescență. Speranța voastră poate este să treceți peste o trădare care s-a petrecut, poate că ați simțit-o voi sau poate ați făcut-o voi, ori vorbim despre dorința asta, dar e temerea să nu fiți trădați, e temerea dacă să acordați credit unei persoane sau alteia. În fond, pot să vă spun că această etalare se referă la oricare dintre cele patru planuri, cum spuneam, personal, profesional, financiar și sănătate. Doiul acesta de bâte îmi arată ca destinație un loc în care voi așteptați o informație. Vă sunteți destul de concentrați să aflați aceste informații, noutăți. Poate să fie de asemenea o distanțare între voi și o persoană din berbec leu săgetător și nu știți cum anume să manageriați această distanțare.
sau este o colaborare la distanță. Iar acest valet de cupe mi-arată împăcări, armonizări, îmi arată de asemenea ajutorul unei persoane tinere din rac scorpion pești, a faptului că poate veți fi mai armonioși, mai echilibrați, va fi o îndrăgostire aici. Foarte frumoasă carte. Deci dacă voi aveți anumite temeri, să vă alungați, da, îndoielile, conflictele interioare, care posibil să fie inerente, mai ales că vorbim de un început, din câte am văzut eu. Să fiți hotărâți, să nu vă schimbați, să încercați să fiți cât mai statornici, cu putință, indiferent de domeniul în care voi v-ați decis să aplicați această etalare. Văd că dumneavoastră sunteți oarecum dependenți, fie de o persoană dragă, fie vă e teamă să nu o pierdeți, fie adicțiile vă afectează viața romantică. Poate munciți foarte mult și nu mai aveți timp să acordați romantismul necesar relației și persoanei dragi. Sau e o dependență de muncă, de bani, de control totodată, da? Poate este o anumită gelozie din partea voastră. Hai să vedem cartea persoanei dragi. Persoana dragă cred că își dorește reînnoirea acestor sentimente, ori pur și simplu va veni spre voi cu această propunere de a avea o dragoste. Poate ați fost prieteni, cunoștințe. Persoana aceasta se gândește la o nouă dragoste, la o nouă persoană care îi stârnește sentimente romantice. Deci sunt și persoane noi, dar posibil să găsiți persoane noi care să vă liniștească. Și iată, relația voastră este totuși influențată de finanțe și cariere, dragi balanțe. Într-un fel sau altul, poate străbateți așa o perioadă mai dificilă din perspectivă financiară și să aveți grijă să nu lăsați influența aceasta materială să dezechilibreze o relație sau să împiedice să aveți o relație frumoasă, sentimentală. Iată, Samuel chiar are grijă de relații, da? Acest înger protector vorbește despre o regăsire sublimă, regăsirea aceasta, vorbește despre o renoire a sentimentelor voastre și ale persoanei dragi. Vă ajută să găsiți sau să regăsiți obiecte pierdute, ființe dragi, dar mai ales calea luminoasă către Dumnezeu. A vă asistă și vă inspiră regăsirea într-un mod miraculos a sufletelor pereche. Ce frumos, dragii mei! Veți vedea pur și simplu o soluție care apare spre voi, care va face în așa fel încât voi ca suflete pereche să vă regăsiți sau să vă găsiți. Sunt cazuri în care fie au loc împăcări, au loc regăsiri ale unor parteneri care au avut relații de lungă durată, fie este această nouă persoană pe care aveți șansa să o revedeți, să o reîntâlniți sau, nu știu, o știți din trecut, ori chiar urmează să fie absolut nou-nouță în viața voastră. Eu vă îmbrățișez cu mare drag, sper să vă meargă bine, vă mulțumesc pentru că ați vizionat această etalare și vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Să aveți grijă de voi! La revedere!